ori era un ungur și n-a vrut să ne dea. Bogdane! Ne rupe ăsta ștergătorul! Tot m-a notat! S-au blocat în mașină ăștia. Haide, zi la cameră. Salut, neața, bună dimineața! Bună dimineața! M-am trezit acum jumătate de oră. La colindat. Hai să începem, ia! Gata, pregătiți? Bună dimineața, oameni buni, și bine v-am găsit la primul videoclip de pe acest canal. Începem un canal nou. Dorian Popârțac, da. Pizza de la Dorian Popârțac. Plecăm într-o călătorie către Budapesta cu colegii. Salut, salut. Așa îmi place mie. Uite așa. Filmăm pe toată lumea. Mamă, păi de sus pe eu nu mă mai văd. Faceți cu mâna la cameră. Plecăm cu asta de aici. Și mai e acolo un polo de București. Ia spune. E prima oară când conduc, pentru că avem aici semne de începători. Curați în baftă. E un drum de câte ore? Ia spune domnul șofer. 12. 12? Emoții, mă, stai aici la YouTube. S-a stins camera, dar e ok. Nu, că încă filmează. Ok, bine. 12. Păi da, facem pauză, mâncăm. Mâncăm? Ai luat mâncare? Da. Da? Insele. Ai dormit? Da. Mult? 4, 3. 2, 1. 4 ore. 3. Foarte bine. Atunci revenim de pe traseu să vedem cum ne descurcăm. Pa. Pa! Am ajuns în... nu știu unde dracu am ajuns, dar nu se mai vede nimic la 2 metri în față. Pe unde suntem. Am ajuns pe aici. Pe aici, unde suntem pe aici, aveți? Pe E81, 10-11 km până la Râmnicu Vâlcea, nu? 12. 12 km. A început ceața, e ora 4 și 10 minute. Și suntem pe nicăieri pe aici, am fentat niște Uite, stâlpi, am Dădulești, e la mici. La mici, la mici. Suntem în Burluș. Băi, frate, ce ceață Uite, n-am am mai aici. văzut. N-am mai văzut când eram mic. Când erai mic, nu? Uite, ori avea așa mereu ceață. Voiază mult. Ăștia n-au luminițe. Europa. N-au luminițe, aia era problema lor. Păi da, vine Crăciunul, frate. Sărbătorile vin. Mai avem încă 678 de kilometri până la destinație. Da, pe jos? Nu vrei să cobori aici? Ziceți, domnule influencer, mai vreți să mă spuneți ceva? Nu mai vreau să mai spun nimic. Conexiune încheiată. Am făcut prima oprire după o oră și 2 ore. Cât am făcut până aici? Cât am plecat? 2 ore în Râmnicu Vâlcea. Ia spuneți, domnul șofer, cum se prezintă situația? Toate bune, toate bune. Toate bune? Da, da. Doamne. Se doarme aici, la greu? Sau nu? 2 dorm, da. Dorme cu Da, poliție? e lejer. A? Uite, ia uitați, stai așa să arătăm la public ce avem noi aici. Da, așa se audă. Da, domne, suntem bătrâni, ce să mai... Aia e. Spuneți, vă rog. Este foarte frig în acea toaletă. Da? Da, și uscătorul ăla de mâini. Bagă rece. Da. Tu? Da, da. I agree. Da, da. Bine. Am avut o oprire neașteptată. Ne-a târnat ceva pe la mașină, pe acolo, pe sub, pe lângă roată. Dar s-a băgat sora mea sub mașină și a recuperat-o. Da, e bine că a ieșit, dar cumva e un scut. E un scut, da. O luăm acasă sau ce facem? O lăsăm prin Ungaria? Gata. De roate de rezervă, domnule. Nu mai băgăm nicăieri. Hai. Revenim. Gata, o oprire după 400 de kilometri. Ia zi, ai dormit bine? Nu prea. Nu prea. Da? 4 ori. Mai avem încă pe atât, vreo 400 și ceva. Ia uite ce se mănâncă aici. Masă câmpenească. Ești pregătit? Da. Și unde e sosul de KFC? Poate și niște ceapuri, niște dăstea n-avem. Ai zis deja că ai sos de KFC la tine?
Da, s-a zis deja având gogoșile. Mă, cu eu credeam că e... Cât e mă ceasul? Este 7 și jumătate și mai avem încă 5 ore jumate, cred, sau ceva de genul. Mie așa mi-a părea pe Waze, 5 ore. Păi până unde? Pe la parcare? Nu, până la cazare. Hotel. Până la cazare. Da. Te o ajunge aici? Aia e, trag și eu un pui de somn. Capătă dacă vrei. Stai tot pe cum Se doarme în mașină, zi conduce. Câți joinilor s-a crăcănat de dimineață și toată lumea s-a crăcănat. Atât se poate. Da. Mai avem câteva ore. Mai exact vreo 4. 350 de kilometri mai exact, că ne face fentul ăsta, dar vedem ce-i facem. Să ne ziceți dacă Waze v-a cerut vinietă sau nu, puteți să băgați în aplicație. Cu siguranță. Ceva de robinet, că de la... Zâmbește la vlog. O să aflăm dacă au întrebat de vinietă sau nu. Adu la mână și ce benzinărie mai în față. Zi. Nu? La Gazprom? Deci nu mai mergem în Ungaria. Mergem în La Arad. Gazprom a zis că la Gazprom undeva mai în față putem să mergem și facem acolo. Era tatu cu una care a trecut cu mașina pe aici. Da, frate, de la să o filmezi. Am Ori- zis că o ia și pe noastră și pe lui Abaci. Da? Da. Cu mașină mare sau? Un Opel. Un Opel cu ăsta de la mic în pe... Dar oricum. Hei, Băi, ce faci cu mașina asta? Trebuie să-mi pun centura. Centura ca ce pe aventură. Și unde să fie Gazpromul ăsta acum? Mai în față? Nu v-a dat indicații clare? Bă, a zis mai în față la Gazprom. Ori era un ungur și n-a vrut să ne dea. Dar romanski, sau cum zic ăștia. Așa? Nu Ori? știu, ori chiar n-aveam, nu știu, a zis, nu, numai pe România facem. Și am zis, bine, mă. Am înțeles. Gogule. Bine. Revenim cu update. Gata? Gata. Am fost aici și a zis că... Am întrebat, putem să facem vinietă pentru Ungaria? No. Și zic, păi și atunci unde putem să facem? Nu, cred că numai la famă. Și zic, bine, eu zic că ăștia nu vor să ne dea coaie. Da, o să aflăm. Și acum? Și acum încoace trebuie. Nu cred că încolo. În giratoriu ăla. Interziseră. Da. Pe aici. Pe lângă. Pe aici. Mă, Gheroș. Chiurtești că Tu mă, dă telefonul ăla Să ce căriciul meu? să bagi de ăsta. Încoace așa. mă în dreapta, noi. Da, mă, coace sunt, uite-mă. Bine. Și gata, imediat acum la dreapta sau? Da, mă, imediat. Că trebuie să te duci la 2 și la ăsta, la... Acolo spre București. Deci pe aici. Uite ăștia. Pacilea, nu? Aici, așa, da, te duci cu avionul. Pe aici îi dau. Și acum? Și acum dai Către unde? pe autostradă. Povestești la cameră Ce să s-a povestesc? întâmplat cu parapetul, cu astea? Trebuia să povestească ea, băi, el a zis că avea totul sub control. Și lumea s-a panicat în mașină, în pula, nu știu, n-am înțeles de ce. A zis că trebuia să ieșim, el a zis că iese și Andrei a întrebat, da, unde te duci, de ce ieși? Și a zis, păi nu, am zis că ieșim să băgăm benzină și a zis, păi nu, că nu pe aici. Și până la urmă era pe aici. Și el se uita în oglindă după noi și a zis că da, s-a apropiat un pic. A dat mâna cu parapetul, da. Da, era aproape. Dacă aveam mâna pe geam, bătea pe loc, da. Dar și unde facem noi acum, de-aia, vinietă? Bă, cum se numește, mă? Vinietă, mă. Chiurtoș viniet. Chiurtoș viniet. Sau Lango și viniet. Mamă, mi-e cam foame. Merge, a? Sau de la, cum îl mai cheamă pe ăla? Stai așa. Stai. De la. De la, mă. De la, mă. Ciorbă de aia. Cum o cheamă, mă? Gulaș. Gulaș viniet. Dar nu cred că ai accentul, nu cred că e ce trebuie. Da, nu știu. Nu pare. Trebuie să-l mai caut. Așa. Chiurtoș Găleac. N-ai venit pregătit. Chiurtoș Găleac. Mă, Gheroș. Bă, dar bă, ce mai vine sau ce fac? Că nu mai văd niciun... Nu-l mai văd.
Stai că-i fac loc cu băiatul ăsta. Maghiar. Maghiar. Ce? Maghiar. Ce faceți, mă? Vă uitați la tutoriale cum să înveți maghiară? Băi. Băi, ca în Eurotrack. Da? Ai trecut pe aici în Eurotrack? Da. E sigur? Da. Păi și? Aia era de fapt plama asta. A, s-a închis, nu? Da. De ce, mă, frate? Nu te mai oprește, nu te mai verifică nimic? La pont. La cine? Pont, dacă primesc ceva. Și operez. La pont. La Nu pont. pot, nu pot, nu. Da, da, la pont. Am înțeles. Este mai Schengen. Și-a dat. Părâul crack. Ia uite aici și steaguri, alea. Să te neci în crack, vezi că sfuge vocea. Am Crackerii. simțit și eu, mulțumesc. Pihoen. Ce scrie aici? Nu știu, gata, ia uite. Mogheroș. Matrica. Uite. Vignet, scrie acolo vignet. Da, ne trebuie vinet, da. Ăsta? Uite, Da. ne ducem și noi după el? Nu, că ăsta e Bavarii. E Bavaria, hă? Păi da, da. Da, Uite, mă, s-a aici. obosit. Ceva Ce vinet. scrie? Nu știu. Nu văd vinet. Nu știu. Matrica vignet. Da. Unde? dă-i. Și intru? Păi, pe dreapta, Intru aici? aici, Nu știu, mă, e Asta vorba e că îți parcare, trebuie. cred. Asta e parcare, intră în parcare, că Intru în parcare. trebuie. Și ce fac? A, da, zici? Nu știu, cred. Uite, vinet. Ai văzut? Da, Da, mă, vinet. Grație. Te duci și ți alegi Ia uite acolo. că e. Dă biletul. sincer, părea o toaletă. Păi și de unde iau vinet? Du-te și tu mai în față lângă. Și uite aici, ia uite. Uite, mă, pe Bulgarii, dreapta, auzi, aici, pe vignet, dreapta. uite mare. Uite, da, sau acolo. Tot Da, mă, payment. uite, vinet, dragi. Unde e, bă, ce cu e? Bă, ăla a vrut să Nu, treacă a cu intrat, barieră. a intrat după noi, da. O să aflăm și unde este ea, bage. Vii cu mine să mă filmezi? Vrei să te filmezi? Nu știu. Când cumperi vinet? Nu știu. Zic băieții ăștia. Auzi, stai. Să ducă la aia prima, că e blondă și e mai drăguță. La ce? E aia prima de la casele la două, e blondă și e mai drăguță, poate are noroc. Ah, păi s-a dus în partea asta. No! Păi ieșiți mă și ziceți că nu înțelege. Și dacă... Bogdane! Bogdi! Ne rupe ăsta ștergătorul! Vino încoace! Bun! Eu i-am zis că nu! No! No, e ok. No problem. Ok, no. No problem, Sir, please. I don't give you money. Understand? No money. No money. Thank you. No, it's okay. No. Да, осознанно-то. Ты не можешь запрягать, Nu. Не придешь. E ok, e bine. Ok, thank you. Acum e că Nu vezi? Cum adică să o lasi așa? Bă, vedeți mă, Omul să-și facă treaba până la capăt. Te înjur acum? da! Ce nu e probabil? Ce vrei, frate? N-am vrut. Urmează să-i trimiți iar Ericăi să ne traducă. Ia zi, mă, m-a luat ăsta cu spălat. Păi și ți l-a spălat bine? E, nu, că nu l-am mai lăsat. Ai luat? L-a mânjit? Da. 6620 80 de forinți. Te-a saltat? Ce să mă salute, cred că m-am jurat. Sigur știai și românește. Hă? Sigur știai și românește. Da, așa zic. I-a zis băgam că nu money, nu bani, nu astea, da. A zis că nu, că nu vezi. Nu vezi? Am făcut și vlog. Bravo. Yes! Uite aici mai dă. Nu. S-a întors, da. Nu știu dacă te vezi, dar...
No. Puść tam. No. Puść. No. No można mieć raz. No. Kada man. No. Ia bag asta acum. Ia uite că am închis mașina. Păi s-au speriat, probabil s-au speriat, mă, ce ai? Te-a prins, te-a luat acum, ce să mai... Da, mersi. Ți-a zis, știe? Ja budat de ora ta. Camera asta. Uite. Vezi, mă, că știe. Dar ce ți-a zis, în română sau ce ți-a zis? De șiret. Le-a arătat. Ah, ok. N-ai frumos să-ți cureți. Gata, mă, mergem? Hai. Ceau. Gata, am pornit ca să și pot să alerg și eu liniștită, nu să... Da, bă, dar ne-a lăsat aici fără filmare. El asta avea problemă, că a lăsat aici. Așa i-a lăsat și la ea bache. Închide poarta aia, închide Că poarta. i-a dat la o parte. Bă, da, era ea bace acolo și început sper cum s-a mie și de colțul și zice, bă, băie! S-au blocat în mașină ăștia, Andreea cu lui și cu Elena, că și știe frică. Le-e frică? Băi, da, eu nici măcar nu-mi dau seama de unde a sărit. Că l-am văzut într-o dată că ștergea la geam. Eu ziceam, no. Erau acolo și se aud pe ora, bă, le rupe ăsta ștergătorul! Nu știam ce să fac, că eu vorbeam cu tanti aia, zic, stai așa, că mă duc, că mă întorc, stai un pic. De unde dracu a apărut ăla? Nu știu, dar cred că s-a luat iar de mine că m-a văzut că mă duc cu camera. Și ce a zis? Nu știu, ziceam de-astea de ale... De-astea de ale lor, hă? Și comenta acolo. Ia baci ce a zis. Nu. Și terminase pe partea lui și i-a lăsat așa și când a venit pe partea dreaptă s-a pus lângă mașina aia bace și ăsta venea să alea și i-a zis nu. Dacă a dat cu perlandez, început Da, acolo. cu Iabace a fost prieten, că avea Iabace șiretul desfăcut și i-a zis de șiret. I-a arătat iar. Aoleu. Bă, tine nu te-a plăcut. Bă, dar nu mai prins, de ce? Nu mai prind camera, că asta e, trebuie să prinzi... Ce să prinde? Când a trecut ea baie și colțul zice, ți-am zis, a trecut acolo, zice, bă, sper că nu s-o slăvit și dă colțul și s-a aud, bă, coaie! Dar ce prima mi-am zis că s-a terminat, că nu mai... Filmasem deja prea mult. Nu, bă, nu. Se uita și tantia aia urât la mine. Și ce? Dar Nenicu a strigat la mine, TikTok și Da, a zis, da. yes. Am ieșit în papuci. E bine. A fost o experiență. Da, într-adevăr, pare mai murdat geamul decât... Mai aveți ceva de zis? Da, nu mai am nimic de zis. A venit băiatul meu cu fumicina, a șters geamul, eu ce bine șters. Am mai rămas puțin pe aici. Mi-am luat și primele curățuri în... acolo, dar tu un gaia de pe acolo nu-mi prins. Asta, așa. Bă, dar eu l-am văzut cu ștergătorul ridicat și a zis, mamă, ne-a rupt ștergătorul. Eu am crezut că cei de ștergător că era jos, după aia am văzut că ștergătorul era. Băi, că zici că ai ieșit de sub mașină, fii mei. Bă, dar eu nu puteam să-l filmez pe ea, face că râdeam, că era fix în aceeași situație în care am fost și eu. Vă dați seama că omul meu a stat la pândă și a fost o mașină.